Vă salut, dragi prieteni! Sunt Șerban Eugen Savu și astăzi vă invit să facem un update la nivelul percepției actuale cu privire la conceptul și relaționarea dintre corp, spirit și suflet. În mod real, noi, prin bombardarea permanentă cu vibrații de diferite frecvențe, inclusiv sub forma informațiilor transmise pe canalele media, suntem într-un permanent blocaj ideologic. Tot ceea ce părem să cunoaștem despre creație, credință, corp, spirit și suflet vine dintr-o epocă îndepărtată și este atât de învechit ca și concept încât părem deplasați în momentul în care încercăm să experimentăm idei sau păreri pe această temă. Este în mod real necesar un upgrade care să aducă conceptul și explicațiile la nivelul cunoștințelor noastre tehnice sau teoretice. Dacă noi acceptăm că avem așteptări de la viitor, dacă deja noi trăim ceea ce se publica în categoria science fiction cu 10-20 de ani în urmă, iar acum avem alte idei și proiecții despre ceea ce ar putea să aducă viitorul, trebuie să acceptăm faptul că El, Creatorul nostru, este permanent, cu mult peste orice închipuire sau orice proiecție în viitor am generat noi în ideile noastre science fiction. De ce nu acceptăm măreția, puterea și nivelul infinit mai mare față de ceea ce noi percepem și gândim acum? Acceptăm existența unei entități superioare, existența lui Dumnezeu, care este Creatorul nostru. Putem studia împreună Biblia, ce ne-a fost lăsată de către El, prin prisma identificării fiecărei consemnări cu evoluția și continuitatea genelor primordiale ce ne-au fost lăsate. Sau, poate ne e mai ușor să acceptăm scrierile din tablițele sumeriene. Tot acolo ajungem. Este un program de compatibilizare în trepte a unor populații vechi cu marca ADN a supercivilizației Creatorului nostru, Dumnezeu. Omul este mai mult decât corpul fizic, material. Dacă noi, oamenii, am fi doar trup din carne și oase, nu am avea prea mari speranțe în viață și nici un cel bine definit. Ființa noastră este mult mai complexă și existăm simultan în mai multe planuri ale Universului sau în planurile creației. Se spune că în realitate nu există moarte. Ființa umană, ca entitate individuală, nu dispare niciodată. Ea doar translatează dintr-un plan în altul al creației. Să luăm un exemplu. Ne dăm jos dintr-o mașină, urcăm într-un tren, apoi ne dăm jos din tren și pășim pe puntea unui vapor și așa mai departe. În fiecare dintre aceste situații există un mediu prielnic, specific, de deplasare și un anumit grad de libertate, adică ceea ce își poate permite în acel moment fiecare entitate. Ceea ce a agonisit până la acel moment pentru a plăti biletul, fie la mijlocul de transport în comun, fie la tren, fie la vapor, fie la avion. Dacă nu ai strâns suficient, dacă nu ai prea multe merite, atunci mergi pe jos. Dacă ești însă foarte bogat, atunci îți poți cumpăra bilet chiar și pentru o navetă spațială. Pare aberant și foarte complicat. Haideți să privim totul altfel. Să upgradăm informația la nivelul cunoștințelor de astăzi și să o translatăm într-un mediu familiar. PC-ul, cu toate componentele lui, reprezintă ceea ce este cunoscut sub denumirea de hardware. Toate programele instalate cu update-uri, jocuri, cu niveluri atinse și puncte câștigate le denumim software. Pentru a nu pierde informațiile și nivelurile atinse, le salvăm în cloud. Dacă noi schimbăm hardware-ul, mutăm software-ul în cloud și apoi downloadăm de acolo pe noua configurație ceea ce am încărcat, noul hardware poate să păstreze nivelurile și punctele dobândite de software în existența precedentă a fostei carcase. Acum vom face 3 modificări pe text și după aceea recitim. Schimbăm hardware cu corpul fizic, software cu spirit, cloud cu suflet.
Haideți să înlocuim, să vedem ce iese. Dacă schimbăm corpul fizic, mutăm spiritul în suflet și apoi downloadăm de acolo pe noua configurație ceea ce am încărcat, noul corp fizic poate să păstreze nivelurile și punctele dobândite de spirit în existența precedentă a fostei carcase. Credeți că acum putem să avem o nouă perspectivă asupra conceptului de corp, spirit, suflet, folosind update-ul la nivelul percepției actuale? Sunt Șerban Eugen Savu și astăzi am încercat să facem un update la nivelul percepției actuale cu privire la conceptul și relaționarea dintre corp, spirit și suflet.